Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o pâine italiană focaccia, din făină integrală de data aceasta, pentru că mai am pe canal și o rețetă din făină albă, rețeta clasică, dar pentru că făina integrală este mai sănătoasă decât cea albă și pentru că am fost rugată să fac și varianta aceasta, astăzi postez această rețetă, la care veți găsi ingredientele jos sub video în descriere. Tot acolo veți găsi și rețeta cealaltă. Bineînțeles, ingredientele le voi aminti și acum. Într-un bol am pus 500 de ml de apă caldă, deci apa nu trebuie să fie nici rece, dar nici fierbinte. Adăugăm drojdie proaspătă sau uscată. Eu am adăugat un plic de drojdie uscată și o linguriță sau două lingurițe de sare, punem după gust. Dacă folosiți drojdie proaspătă, folosiți 15-20 de grame și amestecăm bine cu untel până când drojdia și sarea se dizolvă, apoi adăugăm făina. Eu am folosit 100 de grame de făină albă de grâu și 450 de grame de făină integrală de grâu. Aveți grijă să fie o făină cu peste 11% proteine. Vă uitați pe ambalaj. Deci trebuie să aibă un procent mare de proteine dacă doriți să iasă, să fie bună pentru această focaccia. O adăugăm cernută în ploaie și amestecăm foarte bine cu untel sau cu o spatulă, cu o lingură de lemn, cu ce ne vine mai ușor. Eu, bineînțeles, am scos telul pentru că aluatul s-a îngroșat și voi folosi o spatulă. Puteți amesteca chiar și cu mâna dacă vă vine mai ușor, doar că aluatul este lipicios. Adăugăm și 2 linguri de ulei. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece. 2 linguri de ulei le vom adăuga în aluat și apoi, bineînțeles, că vom folosi ulei și pentru tavă și deasupra. Pentru toată rețeta am folosit în jur de 70 de ml de ulei. Un ulei de măsline presat la rece. Și vă recomand să folosiți la fel un ulei nerafinat pentru că este mai sănătos. Aluatul ați văzut cum arată, aceasta este consistența lui și l-am acoperit, l-am lăsat jumătate de oră la dospit, apoi mi-am udat mâinile cu apă și am făcut câteva împăturiri. Facem 4-5 împăturiri. Asta pentru a ajuta ca aluatul să conțină cât mai mult aer, să fie cât mai aerat. Deci, după jumătate de oră, aceasta este a doua împăturire. Vom face 3 împăturiri din acestea. De 3 ori vom lăsa la dospit și de 3 ori vom împături aluatul așa cum se vede. Deci aceasta este a 3-a împăturire, iar apoi vom lăsa acest aluat, îl vom acoperi cu o folie alimentară și îl vom lăsa ori la frigider peste noapte, ori la temperatura camerei pentru câteva ore. Acum depinde dacă ne grăbim și vrem să-l facem mai repede, îl lăsăm câteva ore la temperatura camerei, așa arată aluatul. A doua zi eu l-am lăsat la frigider peste noapte și după acest timp vom pregăti o tavă. Eu am pus pe ea și hârtie de copt. Am o tavă cu dimensiunile de 30 pe 23 de centimetri și am uns cu ulei așa cum se vede, cu ulei mai mult, pentru că focaccia așa se face cu ulei mai mult. Am întins cu un penson, dar
puteți să nu folosiți hârtie de copt. Eu am folosit hârtie de copt deoarece voi scoate mai ușor focaccia din tavă dacă folosesc această hârtie. Vom pune aluatul în tavă, ne vom uda la fel mâinile cu apă și vom aplatiza aluatul ca să fie uniform pe toată suprafața tăvii. Iar după aceea vom pune la fel o folie alimentară deasupra și vom lăsa la temperatura camerei pentru o oră sau două până aluatul crește frumos, dacă în casă este cald, dar dacă aluatul este scos de la frigider și în casă nu este destul de cald, vom pune această tavă în cuptor la 50 de grade pentru o oră sau două. Apoi vom presăra ulei deasupra, ne vom înmuia mâinile în ulei și vom face aceste gropițe în aluat. Iar apoi vom pune condimente. Eu am folosit oregano și rozmarin, dar puteți folosi crenguțe de rozmarin dacă aveți proaspăt. Și opțional puteți adăuga, cum am adăugat și eu, roșii, ceapă și măsline. Roșiile am folosit în acestea sherry și le-am tăiat jumătăți pentru că sunt mai mari, dar dacă aveți roșii mai mici, le puteți pune așa cum sunt întregi. Am adăugat și măsline tăiate, felii de măsline și ceapă. Ceapă roșie, am folosit o ceapă roșie. Ceapa tăiați-o așa cum se vede, feliile nu foarte subțiri pentru că se vor usca în cuptor, lăsați-le puțin mai grosuțe. Și am introdus tava în cuptor pentru o oră la 160 de grade și vă recomand și dumneavoastră să faceți la fel, pentru că uleiul încălzit la temperaturi foarte mari nu este sănătos. Și la cealaltă rețetă probabil am omis să amintesc, când folosiți ulei în rețete, lăsați la 160 de grade temperatura cuptorului. Bineînțeles, preîncălzit pentru un sfert de oră înainte și este o focaccia foarte gustoasă, chiar dacă este din făină integrală și vă recomand să o încercați și dumneavoastră. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu, o apreciere și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!